Humanitas, care se leagă, după cum vă dați seama privind aceste cărți, de faptul că anul acesta se împlinesc 100 de ani de la Unirea, Marea Unire, cum se zice, centenarul. Mie mi este destul de greu să vorbesc despre ceea ce ar trebui să fie aniversarea acestui centenar astăzi, pentru că, din păcate, lucrurile în această privință arată rușinos. Statul român, care el este cel care trebuie să marcheze dacă are ceva de marcat, este în acest moment la 100 de ani de la constituirea lui în granițele acestea, mai mult sau mai puțin, este într-una dintre cele mai proaste forme. Acum 100 de ani, statul român trecea atunci prin cea mai proastă, era în cele mai proaste momente de la constituirea lui. Ocupat în mare parte de dușmanul german și austro-ungar și de aliatul rus, în stare de quasi-disoluție. Atunci au fost trei lucruri pentru care românii s-au luptat. Și acele trei lucruri au fost următoarele, iar nu cele care sunt înturate acum în aceste manifestări cu care ne aduc aminte de cântarea României și care încură fel de fel de minciuni și închipuri. Cele trei lucruri au fost incluziunea politică, adică oamenii s-au luptat pentru că li s-a promis că vor primi drept de vot universal, prosperitatea economică, li s-a promis că vor primi pământ și, în sfârșit, idealul unității etnice. Astăzi, după 100 de ani, în ceea ce privește incluziunea politică, 60 și ceva la sută dintre oameni nu vor să voteze, nu se duc să voteze. În ceea ce privește prosperitatea economică, la 100 de ani, după acele evenimente, după acele lupte, oamenii se duc să-și o caute în alte țări, nu în România, pentru că România nu și-o poate, nu se lăsa să-și o dobândească. Iar în ceea ce privește idealul de unitate națională, societatea românească este dezbinată, fără să întrebagă niciun fel de ideal. Pentru că adevărul este că am ajuns într-un moment în care ne conduc cei mai proști și cei mai rești și cei mai ticăloși dintre noi. Editura Humanitas, ca și alte instituții private din România, fără să aibă niciun fel de legătură cu statul și demersurile lui, încă din anul 2014 a încercat să marcheze într-un fel semnificativ acest centenar, care contează. Și a făcut-o editând mărturii, voci ale oamenilor care au trăit atunci. Vocea unei regine, Regina Maria, vocea unui senator aflat în refugiu la ea și apoi în Rusia bolșevizată deja. Vocea unui deputat care rămâne și suferă sub ocupația germană la București. Vocea unui ambasador al Franței. Vocea unui militar din misiunea franceză în România. Vocea unui sergent și scriitor care este luat prizonier la Turcutaia și apoi stă în captivitate la Bulgaria, Topurceanu. Vocea unui cioban român care luptă în
armata bulgară. Și continuăm acum și vom continua și în partea a doua a acestui an. Continuăm cu încă două voci. Vocea unui medic militar și vocea unui militar german care participă aici, face parte din trupele de ocupație. Aceste cărți, care sunt covârșitoare majoritate inedite absolute, nu au putut fi făcute fără un mare efort. Efortul editorilor, efortul traducătorilor, unde a fost cazul, efortul celor care le-au prezentat publicului prin prefețe și prin tot aparatul pe care l-au plătit în jurul lor, efortul redactorilor de carte, și aș vrea să mulțumesc în mod deosebit astăzi doamne Iulia Vladimirov, care a făcut o ediție splendidă din jurnalul lui Raul Dona, Adinei Săucan, care nu este la prima întreprindere de felul acesta, care s-a ocupat de jurnalul lui Velcu. Îi avem în după amiaza aceasta alături de noi și le mulțumim pe doamna Simona Chivadar, pe doamna Ioana Târgulescu, pe doamna Viorica Milicescu, care a avut flerul și intuiția de a recunoaște valoarea acestui manuscris al lui Raul Dona, un edit absolut. O să le povestească dumneavoastră unde l-a găsit, și pe domnul Ștefan Colceru, care a recunoscut și valoarea lui Facebook și l-a tradus lui doamna Simona Chivadar. Nu mă așteptam să încep eu, pentru că sigur că eu o să vorbesc despre partea medicală. Vă spun sincer, când am acceptat să vorbesc despre această carte, mă gândeam că o să mă plictisesc citind-o, pentru că nu sunt, cărțile istorice nu sunt chiar slăbiciunea mea. Am citit cartea cu sufletul la gură. Și este absolut imposibil să nu te întrebi la fiecare pagină dacă ai fi supraviețuit. Și nu înțeleg cum au supraviețuit. Am făcut un soi de inventar al prietenilor mei, al pacienților, ai oamenilor pe care îi cunosc, și am constatat că există un singur om care cred că ar fi supraviețuit nezdrobit situațiilor pe care le descrie acest coleg al meu, cu multă onoare spun asta, medic militar, care descrie un an și jumătate de activitate în spatele frontului, în timpul refugiului din Moldova, împreună cu familia. Niște condiții care par incredibile. Pare că vorbește despre Evul Mediu sau despre peșteră. Coleră, tifos exantematic, frig, saloane neîncălzite, oameni care nu aveau ce să mănânce, bolnavi care nu aveau, primeau ceai din fum. Posibilitățile terapeutice erau ridicole. Acum 100 de ani nu aveam antibiotice, acum 100 de ani aveau piramidon, arsenic și chinină la îndemână ca să facă față unor boli atât de cumplite. Deși întreb cum de n-a murit toată lumea, cum de n-au murit toți răniții ca urmare a amputațiilor făcute în astfel de condiții, fără transfuzii, fără antibiotice, fără instrumente sterile. Nu-ți vine să crezi când citești, vă spun sincer, am citit-o cu sufletul la gură, o carte care nu, pe care singură n-aș fi pus mâna în raft. Și mi-a fost ciudă și acum mi-e ciudă că n-am citit mai multe cărți de acest gen și promit să mă uit un pic în spate, pentru că 100 de ani e al altăieri, 100 de ani nu-i foarte departe de noi. Este absolut incredibil.
atâta forță, atâta, și îți dai seama că toată această forță și toată această, tot acest stoicism extraordinar vine din educație, din nimic altceva. Și atunci, dintr-o dată, îți vine să te uiți în jurul tău și să zici că lumea nu-i bine așa cum e și că totuși trebuie să ne întoarcem la educație. Și n-aș vrea să închei până când n-aș spune despre figura atât de luminoasă a fetiței și a soției lui, una dintre fetele lui de la Vrancea, cât de contrastante sunt acuarelele ei fine, cu toată atmosfera asta cumplită, înconjurată de moarte, de bol, de neputință, și apar aceste acuarele și o femeie care în orice condiții a alăptat, mâncând fasole, mâncând pâine mucegăită cu rumeguș, făcută cu rumeguș, și din nou îți vine să te uiți în jurul tău și să zici, nu știm să ne bucurăm, dacă oamenii ăia se puteau bucura în vremuri atât de cumplite, unul de celălalt, de copil, de, nu știu, o dimineață frumoasă, deși în jurul lor colcăiau păduchii, gândacii, șobolanii, miasmele erau cumplite, mizeria era cumplită, cât de puțin știm noi să ne bucurăm. Eu cred că toți cei care vor citi această carte, de mâine o să fie, sau din ziua în care o termin, o să fie mai bucuroși și mai, nu știu, mai senin. Mi-a plăcut neașteptat de mult. Am fost profund impresionată. Vă recomand cu așa, cred că de mult n-am citit o carte care să-mi facă mie atâta bine ca om. Mulțumesc! Bună ziua, doamnelor și domnilor, în această ultima zi a târgului de carte. Voi adăuga și eu câteva cuvinte despre cartea lui Raul Dona. Când mă duc cu studenții la Muzeul Colecțiilor de Artă, există o sală care se cheamă Iosif Dona și unde sunt foarte multe tablouri, între altele de Nicolae Grigorescu, poate cea mai importantă parte a acestei colecții. Iosif Dona a fost fratele lui Raul Dona, amândoi fiind medici, sala se cheamă chiar Dr. Iosif Dona, sunt medici, Raul Dona este medic militar. În ce privește colecția, aflăm din prefață că Iosif Dona a fost obligat să doneze, poate în virtutea numelui m-am gândit eu, Adona, a fost obligat să doneze această colecție muzeului și asta îmi permit să vă amintesc o glumă care circula la Facultatea de Litere. Se cerea să dai exemplu de oximoron și exemplul de oximoron era muncă voluntară, pentru că nimeni nu se ducea duminica voluntar la muncă, era obligatorie. Așa și aici un alt oximoron este donație voluntară. Bun. Asta a fost o prefață ca să vă pun în temă cu familia Dona. Este așadar vorba de memoriile din refugiu ale unui medic militar, Raul Dona, în anii 1917-1918, refugiu în Moldova. Și el era căsătorit cu una dintre fetele lui Barbu Ștefănescu de la Vrancea, Niculina. Ca de multe ori în istoria omenirii, istoria mare o contrazicea pe cea a familiei doctorului Raul Dona, pentru că lui se născuse o fetiță tocmai în acei ani cumpliți ai războiului, deci el trăia bucuriile primilor ani, de fapt primelor luni ale fetiței. Fetița are 3 luni în momentul în care se deschide jurnalul, deodată cu teroarea istoriei și cu mai ales
teroarea ideii că el s-ar putea îmbolnăvi, fiindcă și medicii, din păcate, nu sunt feriți de bolile pe care le fac bolnavii în spital. Deci el se gândea că în orice clipă poate să moară sau vine războiul peste ei. Vă dați seama că sentimentele erau destul de puternice. Pentru că nu vreau să acaparez mult timp microfonul, vreau să vă spun numai câteva motive pentru care acest jurnal, după părerea mea, merită citit. Unul vi l-a spus deja doamna, de fapt două v-a spus doamna Simona Tibadar, unul dintre cele mai importante este că e o carte splendid ilustrată cu acuarele, auziți? Cu acuarele și desene ale soției lui Raul Dona, fata lui de la Grancia Niculina. Splendide desene și e practic un album de artă aproape, adică pe lângă că e un jurnal, este un album de artă. Un alt motiv este că acest jurnal este nepardat. Este un jurnal scris așa cum i-ar fi plăcut lui Camil Petrescu. Un jurnal anticalofil. Rare ori mi-a fost dat să citesc un jurnal atât de autentic. Toate cuvintele pe care le folosește doctorul Raul Dona, chiar barbarismele, francizismele cu care își presară textul, dar care spun ceva despre epocă și absolut tot ce ține de limbaj este păstrat ca atare, nimic nu a fost eliminat, nu a fost aranjat. Deci e un jurnal autentic. Doamna Simona Tibadar v-a spus despre partea medicală, am avut și eu un motiv personal, bunicul meu la rândul lui a fost medic militar și de aceea m-a interesat cartea aceasta și pe mine, gândindu-mă că poate și bunicul meu a trăit lucruri de acest fel. Și deci partea medicală, prin ce poate trece un medic, o să o ilustrez foarte scurt cu un mic pasaj. August 1917, Iași. Sunt supărat. Puica, e soția lui, Puica e bolnavă, febră, abătută, alb în gât, slăbită, sleită. Pieninu, e vorba de fica lui, nu vrea să sugă, e cuturăit, arde. Casa incomodă, o odaie plină de șoareci, de gândaci, o gălăgie infernală de ruși, deci ceilalți colocatari, până la 4 dimineața, cântă, se ceartă, etc., cu mâncare o ducem cam greu, strictul necesar și basta, spălătoreasă de-abia am găsit, pretențioasă, nemulțumită. Muscăria fenomenală, extraordinară, fantastică, abominabilă, roiește, se lipește, îți intră în gură cupluri amoroase lipite în spor de muște. La spital vin azi anunțați 500 de răniți, vă închipuiți în condițiile pe care vi le-a descris doamna Tibadar. Apoi mai merită citit jurnalul acesta pentru personajele lui celebre, dintre care amintesc Barbu Ștefănescu de la Vrancea, fiicele lui Cela de la Vrancea, o știți foarte bine, o să vedeți ce personalitate are aici în jurnal, Margareta, pe care o știu din agendele lui Lovinescu, el o numește Bebs de la Vrancea, și apare foarte des în agendele lui Lovinescu, Henrietta Riri și, desigur, soția lui. Apar Alexandru Blacuț, Alceu Urechea, dintre personajele literare pomeniți, dar apar și personaje istorice nenumărate. Apare Regina Maria într-o însemnare mai puțin obișnuită, suntem obișnuiți astăzi cu elogiile la adresa Reginei Maria. Or, cum vă spuneam, în acest jurnal nefardat și autentic, avem
o însemnare, o însemnare de altă natură, și anume, zice așa, regina atât de cântată de curtenii noștri, plătiți și bugetari, scriitoarea incomparabilă, etc., etc., filozoafă, probă de exemplu, maxima asta a ei, publicată recent de Crăciun, și este dat un text într-adevăr destul de inert. E interesant să vezi și alte opinii și alte păreri și să înțelegi că totuși nu toată lumea gândea strict, strict la fel. Pe urmă, sunt întâmplări și destine personale, umane, care m-au tulburat, și între cele mai impresionante este, este descrierea morții lui de la Vrancea, pe care doctorul nu o trăiește impersonal, cum ar trebui să trăiască doctorii morțile pacienților. Bun, nu era pacientul lui, ci al fratelui său. Și o trăiește, bineînțeles, cu intensitatea unui om care știe că toată familia va suferi, în special soția lui. M-a impresionat și pe mine deosebit moartea lui, lui de la Vrancea, în contextul acestor morți care erau frecvente în timpul războiului. Totuși, el, de pildă, de la Vrancea, cu firea pe care o știm și din corespondența cu Caragiale, spunea că a fumat 70 de țigări pe zi, 70 de țigări de tutun prost pe zi, și că nu voia să se lase de fumat, ci era foarte voluntar și foarte supărat pe toți și pe toate. Cu asta închei, spunându-vă că, într-adevăr, ieri domnul Gabriel Liceanu a spus că Humanitas aniversează centenarul nu într-un mod festivist, ci prin încercarea de a publica niște cărți care conțin mult adevăr. Aceasta este una dintre ele. Vă mulțumesc! Vă mulțumesc! Aș dori să adaug un singur lucru ca să ne punem puțin în context noi cei de astăzi. Barbu Ștefănescu de la Vrancea este în acel moment, deci în 1917, președintele Camerei Deputaților. Doamna Viorica Amincescu. Vă mulțumesc pentru participarea la această lansare de carte. Vă consider martorii mei, invitații mei, la un lucru, la un eveniment care mi-a dat sufletește foarte mult de gândit. Pentru că acest manuscris l-am găsit la sfârșitul anului 2016 în niște cutii cu materiale evacuate forțat din casa celui care a fost Emilia Mincescu, biografa lui Barbu de la Vrancea. Este greu să vă închipuiți să ții în mână un material ca acesta. Un material ca acesta. L-am găsit și m-a emoționat în primul moment când l-am văzut. Ca dar special pentru dumneavoastră toți și chiar pentru cei care au lucrat la carte, l-am adus cu mine. Și o să fiu deschid la momentul de potrivit. Senzația că ții istoria, că ții viața unor oameni care de mult s-au retras, dar vechează la ce se întâmplă în lumea asta. Senzația că intri în intimitatea atât a doctorului Raul Dona, care a scris-o pentru el și pentru fetița lui, ca să știe cine este și de unde vine, dar și a Emiliei Mincescu, care lăsase la 91 de ani, considera că încă mai are timp să publice această carte. Avusese mult prea multe de făcut până atunci.
Dilema mea a fost mare, nu sunt din domeniu, dar am știut că este o pagină adevărată, dură a istoriei noastre și acestui extraordinar eveniment, primul război mondial și formarea României mari, că au găsit exact la 100 de ani, mă obligă. Nu știam la ce și nu știam cât de moral este acest ce. Dar m-am gândit foarte bine ce trebuie să fac și știam că trebuie să beneficieze de cea mai perfectă apariție în chip de respect pentru tot. Pentru centenar, pentru cei care au fost, pentru cei care au făcut și au făcut ca noi astăzi, confortabil, să asistăm la lansarea acestei cărți. Dacă veți avea bunăvoința să citiți această carte și cele câteva rânduri pe care le-am scris pentru a lămuri de ce acum, cu siguranță veți gândi fiecare că nimic nu este întâmplător. Și mi s-a confirmat acest lucru, eu vreau să spun că sunt un om de știință, nu sunt literat și nici nu sunt o mistică, spuneam însă mi s-a confirmat că este corect ce-am făcut, când după ziua de înălțare, când a apărut de ziua eroilor această carte, m-am dus cu o treabă la cimitirul Belu, acea treaba oricărui creștin care are ascendenți, și neputând să intru în cimitir cu mașina, pentru că se pregătea, era ajunul zilei muzeelor, am intrat pe jos de data asta pe alea principală. A fost un spectacol impresionant, pentru că alea principală a cimitirului Belu era flancată pe dreapta și pe stânga, era vie în ajunul deschiderii serii muzeelor. Pe dreapta și pe stânga erau coloane de căbănițe care se montau cu multă fervoare. În fața capelei o scenă cu tot ce trebuie, ca iluminat, ca posibilități de amplificare a zgomotului. Încât am fost uluită. Fusesem cu un an înainte la Noaptea Muzeelor, care a fost divină, pregătită de niște oameni profesioniști, cu indicații, cu iluminare nocturnă, cu ghizi. A fost perfect în urmă cu un an. Înainte de a intra în cimitir, văzusem niște penere pe clopotniță la intrare, care anunțau paralel cu vizitarea niște spectacole. Începea la ora 6:30, deci paralel cu vizitarea cu concert de muzică instrumentală, la spectacolul Teatrului Național cu Chirița în Carnaval, la 9 un concert cu reputație artiști vocali, la 10 dansuri populare și la 11 fanfare sau ceva. Dacă greșesc orele, vă rog să mă scuzați, iar poza, din păcate, nu am ca să mă credeți. Credeți-mă pe cuvânt sau cei care ați trecut și ați văzut pe mine. M-am oprit să înțeleg. Mă gândeam la Viola Davis, care spunea că trăim într-o lume în care există și predecesorii și succesorii noștri. Și deci părea un pas către acest deziderat, dar programul părea ușor disparat. M-am apărut în fața să mă gândesc momentului lui Iulia Hașdău. În momentul când am ridicat ochii, am văzut în dreapta, trecusem de 10 de ori, dacă nu de sute de ori pe acolo, o cruce sobră, neagră, și era familia general Nicolae Donat.
era a doua zi după apariția cărții. Vă las pe dumneavoastră să gândiți dacă familia Dona a fost de acord să public memoriile fiurilor. Aceste memorii, o să vedeți dacă e posibil, sunt scrise cu creionul pe un caiet velin, cum erau caietele velii, iar întregul colectiv al editurii a respectat și a muncit cu o seriozitate, cu profesionalism, reușind să desfășoare pagini pe care este aproape imposibil să le desfășoare. Au respectat și locul amplasării acestor desene, care nu sunt niște desene. Sunt albumul unui copil de un an în condițiile anului 1916, a unei pictorițe de prim rang, a unui doctor militar și nepoata unui parlamentar și ministru al justiției și celebru gazetar Barbu de la Vrancea. Sunt profund recunoscătoare întregului colectiv și calității, din care eleganța, modestia acestor oameni și din toate punctele de vedere reflectă. Dați-mi voie pentru o secundă, chiar dacă nu se vede. După cum vedeți, paginile sunt aproape șterse. Portretul doctorului Dona, făcut de soția lui, încă pe prima pagină unde se cite caietul. Așa, alt portret. Și desenele cu fița lor în diverse ipostaze. Și așa cum sunt niște oameni inteligenți, optimiști, tineri și care doresc să fie în viață. Din când în când, imagini ale oamenilor înconjurători, de la precupeții din viață sau la personalitățile vremurilor, inclusiv familia regală. Suntem aici fiindcă ei au fost atunci acolo. Vă mulțumesc! Vă mulțumesc! Vă mulțumesc! Vă mulțumesc! Pot să vorbesc de aici, nu? Am posibilitatea să vă vorbesc despre cartea pe care am tradus-o în două feluri. Foarte scurt, într-o propoziție, într-o frază, sau puțin mai lung, în 4-5 fraze. Foarte scurt, aș spune așa. Citiți această carte, pentru că este una dintre puținele în care un neamț vorbește bine despre român. În varianta puțin mai lungă, aș spune următorul lucru. În universul din care venim, doamna profesoară Creția, Iulia Vladimirov și cu mine, adică cel al limbilor clasice, latine și al limbii grecești vechi, trebuie să ne justificăm mereu opțiunea. Trebuie să arătăm că disciplina noastră este utilă la ceva. Atunci găsim tot felul de răspunsuri. Găsim răspunsul că învățăm latinește pentru că trebuie să ne cunoaștem trecutul, că limba latină este un bun identitar, că e un bun de integrare europeană și așa mai departe. De fapt, limba latină este un bun cultural. Este cheia pentru intrarea fiecăruia în cultura majoră. Tot așa, cartea pe care am tradus-o eu, absolut întâmplător, pentru că nu sunt germanist, știu, nemțește așa, la modul marginal. Cartea aceasta este bună dacă în drumul spre mare avem de trecut podul de la Fetești și ne plictisim groaznic la trecerea de acolo și e un fel de consolare. Citiți această carte să vedeți ce se poate face la Fetești vreme de un an de zile. În Fetești, de acum 100 de ani, care e un sat, literalmente, sub ocupație germană. Cartea pe care am tradus-o eu
se desfășoară un an de zile în spatele frontului la Fetești și o jumătate de an la București. E o carte excepțională, nu atât pentru că vorbește autorul bine despre români, ci este o carte importantă pentru că este un bun cultural excepțional. Întâmplarea face ca acest simplu soldat din armata germană să fie un jurist eminent, un mare specialist în drept internațional, despre care în momentul în care m-am apucat să traduc cartea aceasta și chiar până la sfârșitul ei n-am știut mai nimic. Am aflat după aceea la doi domnului Daniel Kain că Gerhard Feldberg este un pseudonim pentru Bogislav Tilca, că acest domn nu a murit așa cum am crezut eu în tranșeele de pe frontul de vest, ci că a trăit până probabil în anii 60, nimeni nu poate să confirme lucrul acesta, dar se pare că așa e, și că a dat câteva manuale importante de drept internațional în perioada interbelică și că a scris o carte științifică despre ocupația germană din primul război mondial pe anii 30. Cartea pe care am tradus-o este redactată încă cu litere gotice, a apărut în 1930 și eu am datorită omului meu, Gheorghe Ocultan, germanist și orientalist, care mi-a plasat-o și mi-a spus, citește această carte că este extraordinară. Așa îmi permit să vă plasez și eu dumneavoastră. E o carte extraordinară, o să găsiți acolo umanitatea ocupantului, o să găsiți acolo problemele pe care un intelectual le are în clipa în care merge la război, o să găsiți acolo o așa numită căprărie academică, adică o companie în care soldații sunt titrați, sunt doctori, unii juriști, alții clasiciști, sunt oameni care merg pe front în tranșee cu tucidide în geantă, conștienți de faptul că primul război mondial al Europei, dacă pot să spun așa, este războiul peloponezian. O să găsiți acolo un ocupant civilizat care se înțelege excepțional cu localnicii, care nu pot fi tratați în această situație ca simpli colaboraționiști. Cred că o să vă placă cartea aceasta. Vă mulțumesc! În spatele frontului, mare război, așa cum l-am văzut eu. Vă mulțumesc și eu, vă mulțumesc pentru invitația acestui lansat. Și vă mulțumesc și dumneavoastră și sper că din ceea ce facem noi acum, așa cum ne-am gândit și cum am putut să facem, pentru a marca și pentru a înțelege ceva din acest centru, din toate acestea să rămână ceva peste câțiva ani. Vă mulțumesc!